Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi voi continua să vă prezint momente din discuția despre limitele puterii statului de drept avută cu un grup de deținuți încarcerați în penitenciarul Gherla. Unul dintre tinerii încarcerați, vădit interesat de tema pusă în dezbatere, m-a întrebat: credeți, domnule profesor, că integrarea socială a tuturor indivizilor este cu adevărat o mare problemă? Dragii mei, în calitate de membru al unei familii și al unei comunități, este normal ca individul să se obișnuiască să muncească și să devină un bun profesionist, să devină un om de echipă, acceptând de bunăvoie responsabilități și obligații pe lângă beneficii. Armonia și prosperitatea în orice societate se bazează pe caracterul și personalitatea fiecărui cetățean. De aceea, sistemul de educație din fiecare stat trebuie să formeze oameni de caracter și plini de virtuți. Statele care încurajează munca, inițiativa privată, concurența loială, investițiile în dezvoltarea economică, își asigură fonduri suficiente pentru educație, asistență socială, sistem de sănătate, condiții de viață la standarde ridicate și au o rată de criminalitate scăzută. Indivizii ar trebui să primească beneficii în raport cu meritele lor. Unii dintre cei răi, prin viclenie, prin forță, amenințări, șantaj, corupție, o duc mai bine decât cei buni și harnici. Iar urmările pentru societate pot să fie devastatoare dacă nu se iau măsuri de integrare socială a acestei categorii de indivizi. Un alt tânăr deținut prezent la dezbatere a intervenit afirmând: domnule profesor, trebuie să recunoașteți că există din nefericire multiple situații când inadaptarea socială poate să survină din cauza unor deficiențe în dezvoltarea fizică sau mentală sau din cauza unor accidente care au ca urmare un handicap. Dragul meu, instituțiile guvernamentale trebuie să aibă în vedere problemele cauzate indivizilor de diverse forme de handicap fizic și lipsă de integritate corporală, dezvoltarea deficitară a capacităților intelectuale, fizice și psihice, deficiențe multiple la nivel de cultură și educație, cât și grave dezechilibre în procesele afective și volitive. Specialiști în psihologie, în psihoterapie, psihopedagogie, asistență socială, trebuie să aducă în atenție câteva caracteristici ale persoanelor suferinde, care necesită din partea statului atenție specială, adică dizabilități fizice generate de diverse accidente, tulburări în sfera activității, voinței și capacităților intelectuale, lipsă de maturitate în gândire în raport cu vârsta, limite îngrijorătoare în înțelegerea și procesarea informațiilor dobândite prin studiu, capacitate de cunoaștere limitată și reacție inadecvată la provocările realității cu care se confruntă, grave tulburări de comportament, ce pot genera drame și tragedii individuale și chiar colective. Statul de drept, dragii mei, trebuie să manifeste înțelegere, bunăvoință, generozitate, compasiune și altruism față de cei suferinți, cu dizabilități fizice sau psihice, ajutându-i în domeniul medical, social, educațional, prin lege, programe comunitare, instituții publice specializate, dar și prin încurajarea activității organizațiilor non-guvernamentale, adică a ONG-urilor, cât și a inițiativelor private. Domnule profesor, realitatea ne demonstrează că există numeroși indivizi cu verticalitate, care promovează valori umane autentice, gata să ajute pe semenii lor, aflați pentru un moment în dificultate. Dar mulți dintre cetățenii noștri
ne marginalizează de multe ori fără motive întemeiate pe noi care ne eliberăm din penitenciar. Dragii mei, există într-adevăr numeroși indivizi cu verticalitate care promovează valori umane autentice. Sunt oameni bogați spiritual, foarte buni profesioniști, cu o vastă cultură, care se consideră liberi să-și afirme în mod public principiile, standardele civice, morale, intelectuale și spirituale în care cred. O asemenea atitudine responsabilă îmbracă haina altruismului și compasiunii, promovează valori de natură morală și spirituală, izvorâtă din educație, cultură și de cel mai multe ori din credința în divinitate. Acești cetățeni formează elita societății civile, având un rol important în afirmarea și întărirea statului de drept, în menținerea sănătății morale și a unui climat optim de manifestare a libertății individuale. Dragilor, într-o societate democratică, cei care alcătuiesc societatea civilă trebuie să aibă posibilitatea să se exprime în mod civilizat, să-și exprime punctele de vedere în orice domeniu, pentru a deveni formator de opinie în slujba luptei pentru libertatea spiritului uman. Din nefericire, în mass media și pe rețelele de socializare sunt promovați tot mai mulți formatori de opinie și vipuri cu standarde morale și nivel de educație mai mult decât îndoielnice, care pervertesc ideea de libertate. Există în societate, pe de altă parte, o stare de neîncredere în persoanele eliberate din detenție. Mulți dintre cei care s-au liberat din penitenciare și-au continuat viața infracțională, în loc să caute cu sinceritate să se reintegreze în comunități, respectând legea și pe concetățeni. Pe de altă parte, nici instituțiile statului, care ar trebui să se ocupe de reinserția socială a delinvenților, nu sunt destul de bine organizate și eficiente pentru a fi un sprijin real pentru cei care doresc cu adevărat, cu sinceritate să-și refacă viața respectând legea și normele morale. ONG-urile și organizațiile religioase pot suplini cu succes carențele statului, cu condiția ca cei ce sunt dornici de reintegrare socială să accepte de bunăvoie alternativa spirituală a reabilitării și dobândirea libertății lăuntrice prin credința în Dumnezeu. Ce poate face în această privință un tânăr care își caută drumul în viață, domnule profesor? Dragul meu, responsabilitatea de a trăi sau nu starea de libertate este alegerea noastră în funcție de valoarea standardelor la care ne raportăm, de sensul și scopul vieții noastre. Zilnic, fiecare dintre noi, ajungem de 10 de ori în traficul vieții, la intersecții de drumuri, fiind nevoiți să alegem calea corectă de urmat spre punctul final al călătoriei. Cei ce folosesc GPS-ul pentru a ajunge la o anumită adresă, într-un loc necunoscut lor, vor înțelege mai bine de ce omul are nevoie de un sens și un scop al călătoriei sale pământești. Libertatea este o stare de spirit de natură personală care trebuie cucerită de către fiecare dintre noi prin decizii și asumare de responsabilități, care să ne angajeze în lupta împotriva hegemoniei răului în viața noastră, cât și în societate. În funcție de decizia pe care o luăm, cântăm fie oda bucuriei ca oameni cu spirit liber, fie cântăm într-un imens cor al robilor ce-și plânge soarta departe de paradisul pierdut. Alegerea ne aparține. Dragii mei, timpul afectat emisiunii Unde ești libertate s-a încheiat pentru astăzi. În ediția de săptămâna viitoare vom încerca să înțelegem legătura între lege
și libertate în cadrul statului de drept. Mulțumesc pentru atenția acordată.